Așa era pe atunci. Acea călătorie fantastică la mormântul Sfântului Necunoscut mi-a marcat întreaga existență. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه. Parcă a fost ieri. Și acum îmi vine în minte satul în care m-am născut. Cu case acoperite cu olane, un sat dobrogean sărac, în care doar piatră și soare dogoritor aveam din belșug. Dar nouă copiilor ce ne păsa. Zburdam cât era ziua de mare. Un singur lucru mă atrăgea în mod deosebit ca o mare taină și mă înfiora de câte ori îl vedeam. Aceasta era Jamia. Dar Babai Salim mi-a spus că nu pot să intru în ea decât după botez. Sunet, cum mi se mai spune. Tot de la el auzisem că înainte de a intra trebuie să ne spălăm pentru a fi curați înaintea lui Allah. والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون. Erau vremuri grele și multe necazuri. Însă oamenii se unesc mai ales la necaz. Asta o știu de când am fost cu Babai Salim la mormântul Sfântului Necunoscut. Acolo, spunea el, se închină toți oamenii, adică atât musulmanii, cât și creștinii, când sunt la grea încercare. În acel loc simți cum coboară brusc o lumină asupra ta. Într-un astfel de moment mi-am dorit în gând să devin hoge. Și mi-am legat această dorință printr-o fâșie de pânză din hainele purtate. Atunci am auzit și rugămintea creștinului către Dumnezeu. Parcă și acum îmi mai răsună în minte: Doamne Dumnezeule, ajută-mă pe mine, păcătosul, să ies din grozavul necaz în care sunt. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Innehu alimun bizati sudur. Sadaqallahul azim. Allah, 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 vahid la yetal kerim, rahim, şefikul ibad, kerim, rahim, şefikul ibad.
derviş Musa halis eyledi yettin emrine imtisal eyle haletin emrine imtisal